ziua, oameni buni! Vă prezint o companie de jocuri. O să-i scriu adresa aici, InnoGames. E o companie care creează jocuri din Germania. Bun, aici găsiți site-ul în engleză, dar e site-ul și în franceză, poloneză, portugheză, rusă, italiană și spaniolă. Bun. Jocurile pe care această companie le deține au și jocuri browser, dar sunt și unele jocuri stil aplicație, adică făcute pentru mobile. Forge of Empires, am dat click pe el. Grepolis, Grepolis e un oraș grecesc. Tribal War, tot la fel cu triburi. The West e un royal playing game și tot Tribal War. Și din aplicațiile pentru telefon e doar Grepolis, care e făcut pentru App Store, adică iPhone și iPad, și Google Play, adică Android. Și Tribal War, la fel, tot pentru App Store și Google Play. Și ne vine și cu un forum și ajutor în cazul în care avem nelămuriri. Au și un blog, compania și jobs, în cazul în care vreți să vă angajați, puteți găsi detalii. Bun. Păi cam atât a fost cu episodul al 3-lea. Pa, pa și